Ha. Nu ce. Dă-te întoarce. Ia să-l filmez o leac de jur împrejur. Oia, la motoare. Mă fără acumulat. Motoraja. Ia de să arătăm la toată. Ia filmează și o să vădesc. Hai mă jeși. Dai pași să călzească alea. Bă, oprăm sub. Artiele. Da. Părat. M-am găsit. Hai de joc al lui Sărușcă, așa? Dar întrebă-mă ăsta. Întrebă-mă ăsta. Tău, descumpărat supus sau și. Da. Deci informat asta. Parcă așa de urmă faci ceva asta de prenant. Uite-le ăla. Nu, măjic. Nu mai și faci video. Ce te vezi cață? Sărușcă, crezi cât de toară asta așa? Ce cu Ford? Așa. Fordul ăsta și mai merg. Azi l-am tăiat pe tăiat. Nu, dar cu ăsta sau Ford sau cu jgând? Ford. E la... Cât a fost 2000 de lei? Merge. Dar merge, așa? Bă, dacă vreau să-i sahranez video.